in case something bad happens to you, is it a document that could, I don't know, change a regime in some country? Is it that dangerous, to say so, that big? We have a number of documents that are capable of tending towards a change in regime, and perhaps Tunisia is an example of that, with the collapse of Ben Ali regimes after Allah Akbar, a Lebanese newspaper, wrote some Arabic articles about cables about Tunisia. Revoluția Iasomiei a fost precedată de publicarea unor depeșe care au dezvăluit corupția în care se scălda clanul președintelui Ben Ali. Acum protestele violente de stradă s-au mutat în Egipt, iar WikiLeaks nu stă degeaba. Zilele trecute a publicat un document secret din 2008 al ambasadei americane de la Cairo care demonstrează că Washingtonul i-a susținut în ultimii ani pe activiștii pro-democrație din Egipt. Mai mult, o telegramă din 2009 descrie poliția egipteană drept o forță scăpată de sub control care folosește metode brutale împotriva demonstranților, a unora dintre deținuții politici sau chiar a trecătorilor ghinioniști. But we do have many financial documents, many military documents, many documents concerning different governments. That is a normal part of our procedure. The last 5 months or so, this organization has been in an unusual position where it's had a million or so documents of very high quality relating to the United States, and at the same time has been under a very difficult attack by power groups in Washington and in some other countries that Washington has been able to influence. It's an unusual circumstance for us, and we've managed to keep publishing throughout that time, but under great difficulty. Julian Assange ne-a primit la Ellingham Hall în casa unui prieten în care locuiește temporar, într-un fel de arest preventiv, undeva la 200 de kilometri distanță de Londra. Aici și-a găsit refugiul după ce a fost eliberat pe cauțiune. Conacul, tipic englezesc, este proprietatea unui fost ofițer de armată, actual cameraman de război. Von Smith, unul dintre puținii oameni în care fondatorul WikiLeaks are încredere și unul dintre puținii oameni care au avut curajul să-l găzduiască pe Julian Assange. Condițiile eliberării pe cauțiune sunt stricte și Assange nu se poate deplasa prea mult în regat și nici ieși din țară. Îl așteaptă noi audieri la Londra și o posibilă extradare în Suedia, unde este acuzat de viol și molestare sexuală. Regardless of what happens in February 6 to 7, there will be an appeal. If we win, the prosecution will appeal. If we lose, the prosecution will appeal. So that case is likely to continue all of next month. Și Suedia nu este singura care îl vrea pe banca acuzaților. One of your lawyer mentioned at some point that if you are going to be sent in the US, you may end up in Guantanamo. Are you afraid of that? The US extradition case is a serious business, and not just on me. There are threats to the rest of my staff and other volunteers. The most serious public threat that we know about is in relation to me. But there are, for example, bills, legislation before the US Senate to declare our organization a transnational threat and turn us all into what in the United States is called enemy combatants. And that would permit us to be treated like members of Al-Qaeda or other terrorist groups and placed in Guantanamo or Bagram. Până acum, scandalul Cablegate a atins doar tangențial țara noastră. WikiLeaks a publicat câteva mesaje trimise la Washington de Ambasada Statelor Unite la București sau de alte ambasade americane din Europa, dar în total sunt peste 1000 de documente cu referire la România și unele ar putea face vâlvă și la București. I have not personally reviewed the Romanian material, but I can say we find the cables from Eastern Europe for other countries to be of particular interest, much greater interest than the cables from London, Paris and Moscow. And I think the reason is that those big embassies have easy to use top secret cipher rooms, whereas in the smaller embassies, those top secret encoding rooms are hard to use.
Deși există din 2006, WikiLeaks a atras atenția la nivel global, mai ales în rândul ziariștilor la sfârșitul anului trecut. Operațiunea Cablegate a fost până acum vârful de lance al campaniilor WikiLeaks și, așa cum spune chiar Julian Assange, este doar începutul. What to expect next? Is it something big, something tremendous to come in the near future? As time goes by, we are rolling out Cablegate to more and more countries. So far, we have about 12 countries, but we will roll this out to around 60 countries over the next 3 months. Manipulator și arogant, scria recent New York Times despre Julian Assange, omul care a dat peste cap logica secretului diplomatic și a convorbirilor care rămân doar între patru pereți și sunt transmise din cancelarie în cancelarie pe calea firului roșu. Nu l-am găsit nici distant, nici arogant. Dimpotrivă, prietenos, sociabil, vorbăreț, înțelegător că invadasem casa cu cabluri și genți pline cu echipamente de televiziune. What's the future of WikiLeaks, having in mind those financial problems you have? Well, the future is probably, hopefully, let's start again. Și a reluat, mai așezat. So the immediate future looks like us suing Visa Europe, and perhaps we can get back some of that $5 million in donations that we've lost since December as a result of the economic blockade conducted wholly outside the judicial system against this organization as a result of political pressure emanating from the State Department. We have seen just recently that Visa in Europe has issued a statement saying they could find no illegality or breach of regulations with our processing of donations, but still they continue on to apply this blockade. Interesul uriaș pentru WikiLeaks și Julian Assange este confirmat de marile trusturi de presă care s-au întrecut în a scoate pe piață cât mai repede cărți despre fenomenul WikiLeaks. There will be around 6 books about this organization that will be released. The book has just been released by Der Spiegel, another book will be released by The Guardian, another by the New York Times, another by someone we fired, and so on. So there will be tremendous pressure on the organization, some good and some bad, and people will fight for an interpretation of our activities. Dincolo de interesul jurnaliștilor și bătaia pentru exclusivitate cu Julian Assange, opinia publică a reacționat la campania Cablegate. Unii o aprobă și o susțin, alții o critică. Cititorii revistei Time și-au dat votul pentru Julian Assange și l-au ales omul anului 2010. I was in prison when the Time magazine arrived, but it didn't arrive. They censored it. So I did just the envelope. Really? And they took the magazine out when they gave this to me. So they didn't want me to, I don't know, feel happy or something.